În episodul 99 din O Dragoste, familia Unal primește o lovitură care nu vine ca o surpriză totală, dar doare ca o insultă. Abdullah s-a căsătorit cu Ishlă. Iar în timp ce casa încearcă să înghită această veste imposibilă, Fatih ajunge din nou față în față cu Defne. Beril devine un pericol real pentru Sommez, iar Nursema înțelege că uneori o nuntă surpriză nu este un gest de iubire, ci o capcană împachetată frumos. Dragii mei, episodul acesta nu este doar despre o căsătorie. Este despre felul în care un bărbat ia o decizie pentru propria inimă și apoi așteaptă ca o familie întreagă să se adapteze la durerea pe care el o lasă în urmă. Abdullah nu doar că o aduce pe Ishlă lângă el, o aduce într-o casă care încă poartă umbre, reproșuri și doliu. Și aici începe adevărata întrebare. Când iubirea ta cere tuturor celorlalți să se prefacă liniștiți, mai este iubire sau devine doar egoism cu acte în regulă? Dacă urmăriți O Dragoste împreună cu mine, dați un like acestui video, abonați-vă la canal și activați clopoțelul, pentru că episodul 99 are mai multe fire care ard în același timp. Avem căsătoria lui Abdullah cu Ishlă, revolta Nursemei, apropierea periculoasă dintre Fatih și Defne, minciuna lui Beril descoperită de Cavele Ceme și răpirea lui Sommez. Iar la final vreau să-mi spuneți cine vi se pare cel mai periculos în acest episod. Abdullah prin încăpățânare, Ishlă prin strategie, Defne prin apropierea de Fatih sau Beril prin minciuna dusă până la răpire. Totul începe cu vestea că Abdullah s-a căsătorit cu Ishlă. Și observați cât de greu cade această veste peste familia Unal. Nu vorbim despre o simplă relație pe care lumea o poate comenta și apoi ignora. Vorbim despre o femeie care intră oficial într-un loc unde prezența ei este deja asociată cu rușine, conflict, gelozie și durere. Pentru cei mai mulți membri ai familiei, această căsătorie nu este o nouă etapă. Este o provocare. Este felul în care Abdullah pare să spună: am ales, iar voi trebuie să trăiți cu alegerea mea. Majoritatea familiei respinge căsătoria. Și nu e greu de înțeles de ce. Pentru ei, Ishlă nu este doar femeia iubită de Abdullah. Este simbolul unei rupturi. Este imaginea unei realități pe care mulți nu o pot accepta fără să simtă că trădează memoria lui Pembe, rănile copiilor, liniștea casei. Chiar dacă fiecare are propriile motive, reacția comună este aceeași: refuz. Familia nu este pregătită să-i ofere lui Ishlă locul pe care Abdullah i l-a dat. Dar Abdullah este hotărât. Nu lasă pe nimeni să influențeze decizia. Și aici se vede foarte clar una dintre marile lui probleme. Confundă fermitatea cu lipsa de responsabilitate emoțională. Da, un om are dreptul să aleagă cu cine își trăiește viața. Dar când alegerea ta intră ca o rană deschisă în mijlocul unei familii, nu poți cere celorlalți să nu sângereze. Abdullah vrea să fie respectată decizia lui, dar pare să aibă prea puțină răbdare cu durerea pe care decizia aceasta o provoacă. Și să fim sinceri, există o diferență între a-ți apăra iubirea și a-ți forța familia să o accepte peste noapte. Abdullah poate spune că este hotărât, că nu se mai întoarce, că nimeni nu îi dictează viața. Dar ce fac ceilalți cu șocul? Ce face Nursema cu umilința? Ce face casa cu amintirea lui Pembe? Ce face familia cu sentimentul că totul se schimbă fără ca durerea lor să fie măcar ascultată? Aici Abdullah nu pare doar îndrăgostit. Pare obosit de vină și hotărât să treacă peste ea, chiar dacă ceilalți rămân sub ea. Mai dureros este că această căsătorie vine după un șir de tragedii și rupturi pe care familia încă nu le-a digerat. Casa Unal nu a avut timp să transforme durerea în liniște. Nu a avut timp să înțeleagă ce s-a întâmplat cu Pembe, ce a însemnat accidentul lui Abdullah, ce a lăsat în urmă prăbușirea lui Mustafa. Și peste toate acestea vine un nou fapt împlinit. Abdullah și Ishlă sunt căsătoriți. Nu o discuție, nu o posibilitate, nu o încercare de a pregăti familia, ci o realitate așezată în fața tuturor ca ușă deja închisă. De aceea reacția familiei nu este doar conservatorism sau încăpățânare. Este sentimentul că cineva le-a luat dreptul de a procesa. Când o familie este rănită, are nevoie măcar de timp ca să-și așeze durerea. Abdullah nu oferă acest timp. El cere acceptare înainte de vindecare. Cere normalitate înainte de iertare. Cere ca Ishlă să fie privită ca soție, în timp ce pentru mulți ea încă este legată de rana veche. Iar acest decalaj dintre ceea ce cere Abdullah și ceea ce poate simți familia devine motorul tensiunii. Nursema este gata să plece din casă. Și reacția ei spune totul. Pentru ea, venirea lui Ishlă nu este doar o schimbare de decor. Este o intruziune. Este femeia care intră în spațiul familiei cu titlul de nouă soție a tatălui ei. Iar Nursema, care a trăit deja atâtea conflicte și rupturi,
simte probabil că nu mai poate respira în aceeași casă cu această realitate. Plecarea pare, pentru o clipă, singura formă de demnitate pe care o mai poate controla. Dar în cele din urmă, Nursema renunță la planul de a pleca. Și aici episodul face o mișcare foarte interesantă. Ea nu rămâne pentru pace. Nu rămâne pentru împăcare. Nu rămâne pentru că a acceptat-o pe Ișlă. Rămâne pentru a-i face viața cât mai dificilă noi soții a tatălui ei. Și, dragii mei, aceasta este o decizie plină de durere, dar și de pericol. Pentru că atunci când rămâi într-un loc nu ca să te vindeci, ci ca să-l pedepsești pe celălalt, casa devine câmp de luptă. Putem să o înțelegem pe Nursema. Da. Putem să simțim că durerea ei are motive. Da. Dar trebuie să vedem și ce se întâmplă cu un om care transformă suferința în misiune. Nursema nu vrea doar să reziste. Vrea să facă din fiecare zi o probă pentru Ișlă. Și aici apare întrebarea: când lupți împotriva cuiva care ți-a rănit familia, cât de repede ajungi să-ți pierzi propria liniște? Pentru că Nursema poate să-i facă viața grea lui Ișlă, dar prețul va fi să trăiască și ea în aceeași tensiune. Și aici se vede o ironie amară. Nursema rămâne ca să nu fie învinsă, dar rămânerea ei o ține exact lângă omul pe care vrea să-l respingă. În loc să plece și să se protejeze, alege să stea în foc. Asta o face puternică sau o face captivă? Poate amândouă. Pentru că uneori oamenii răniți aleg bătălia nu pentru că bătălia îi vindecă, ci pentru că liniștea i-ar obliga să simtă prea mult. Nursema preferă confruntarea, fiindcă în confruntare poate transforma durerea în energie. Dar energia aceasta, dacă nu are limită, poate deveni propriul ei dușman. Ișlă, la rândul ei, pășește cu încredere noua etapă a vieții. Nu se lasă intimidată de nimeni. Și această încredere poate fi citită în două feluri. Pe de o parte, ea știe că Abdullah a ales-o, iar această alegere îi dă putere. Pe de altă parte, încrederea ei poate părea aproape provocatoare într-o casă care nu o dorește. Ișlă nu intră ca o femeie care cere permisiune. Intră ca o femeie care crede că are deja dreptul de a fi acolo. Și aici episodul devine foarte tensionat, pentru că Ișlă nu mai este doar femeia din afara familiei. Acum este soția. Are o poziție. Are un nume lângă Abdullah. Dar poziția legală sau socială nu vindecă respingerea emoțională. Poți să fii soție pe hârtie și totuși străină în ochii celor care locuiesc cu tine. Poți să intri într-o casă cu încredere și totuși să simți că fiecare perete îți spune: nu ești binevenită. În paralel, apropierea dintre Fatih și Defne, începută la sala de sport, continuă să se intensifice. Și aici trebuie să fim atenți, pentru că acest fir pare mai tăcut la început, dar are potențialul de a deveni foarte exploziv. Sala de sport, întâlnirile, energia aceea nouă, privirile care se repetă, toate acestea creează un spațiu în care Fatih poate să se simtă văzut altfel. Dar tocmai de aceea este periculos. Uneori nu căderea începe cu un gest mare, ci cu o apropiere care pare nevinovată prea mult timp. Fatih și Defne sunt un fir al tentației. Nu avem voie să spunem că Fatih a trecut o linie definitivă, că s-a întâmplat mai mult decât spune sursa sau că lucrurile au devenit deja o vină confirmată. Dar putem vedea tensiunea. Defne este prezentă tot mai mult, iar apropierea se intensifică. Și într-un serial ca o dragoste, când o apropiere crește într-un spațiu plin de orgolii, frustrări și dorințe nespuse, rareori rămâne doar o întâmplare. Ce face această apropiere atât de riscantă este faptul că nu vine într-un moment curat. Fatih nu se află într-o lume fără consecințe. În jurul lui există familie, relații, așteptări, trecut. Defne nu apare ca o simplă cunoștință din sală, ci ca o prezență care începe să ocupe un loc emoțional. Iar când cineva începe să ocupe un loc emoțional înainte ca omul să recunoască pericolul, granița devine alunecoasă. De aceea, episodul nu are nevoie să arate o trădare finală ca să ne facă neliniștiți. Uneori neliniștea vine exact din etapa de dinainte. Între timp, Kavelecem începe să-și pună întrebări despre povestea lui Beril. După discuțiile purtate cu Asude, ceva nu se mai leagă. Și acesta este unul dintre momentele în care Kavelecem își arată forța reală. Nu reacționează doar emoțional. Nu acceptă o poveste pentru că este dramatică sau pentru că cineva o spune cu convingere. Începe să verifice. Iar într-o lume unde atâția oameni manipulează prin lacrimi, statut sau iubire, verificarea devine un act de curaj. În urma verificărilor, Kavelecem descoperă că Beril a mințit și inventat totul. Și, dragii mei,
Aici firul lui Beryl se schimbă complet. O minciună, când este doar spusă, poate părea o strategie. Dar când descoperim că totul a fost inventat, înțelegem că avem de-a face cu o persoană care poate construi realități false pentru a controla oamenii din jur. Iar atunci întrebarea nu mai este doar de ce a mințit. Întrebarea devine până unde poate merge. Discuțiile cu Asude sunt scânteia care o fac pe KVLCM să nu mai accepte povestea ca pe un fapt. Și asta contează, pentru că adevărul rareori apare singur, frumos, la momentul potrivit. De multe ori începe cu o neliniște, cu neconcordanță, cu o întrebare pe care alții ar prefera să o ignore. KVLCM nu ignoră. Ea se oprește, verifică, caută. Și în felul acesta devine contrariul lui Abdullah în episodul acesta. El impune un fapt împlinit, ea caută adevărul din spatele unei povești. Dar descoperirea că Beryl a inventat totul aduce și un gust amar. Pentru că oamenii care mint astfel nu fură doar informații. Fură încrederea celorlalți. Îi fac pe oameni să-și piardă siguranța în propria judecată. Cine a crezut-o pe Beryl se poate întreba acum, cum de nu am văzut. Cine a avut îndoieli poate simți vină că nu a acționat mai repede. Minciuna ei nu rămâne izolată. Se răspândește mintea tuturor celor care au fost atinși de povestea ei. KVLCM încearcă să o înfrunte pe Beryl, dar Beryl este deja de negăsit. Acest detaliu este foarte important. Beryl nu rămâne să dea explicații. Nu stă în fața adevărului. Dispare. Și când un om dispare exact în momentul în care minciuna lui este pe cale să fie expusă, tensiunea urcă imediat. Pentru că fuga nu înseamnă doar frică. Uneori înseamnă că persoana aceea pregătește următorul pas. Iar episodul confirmă pericolul. Într-o seară în care KVLCM lipsește de acasă, Beryl profită de ocazie și o răpește pe Sonmez. Aici nu mai vorbim despre bârfe, minciuni sau manipulări de salon. Vorbim despre amenințare directă. Sonmez devine victima unui pericol concret, iar absența lui KVLCM transformă casa într-un loc vulnerabil. Beryl nu mai este doar o femeie care a inventat o poveste. Devine cineva capabil să treacă la acțiune. Și trebuie să fim corecți. Nu avem voie să inventăm cum se produce răpirea, unde o duce pe Sonmez sau ce îi spune. Sursa nu dă aceste detalii. Dar ceea ce avem este suficient ca să simțim șocul. Beryl a mințit, a fost descoperită, a dispărut și apoi a răpit-o pe Sonmez. Acesta este un lanț care arată escaladare. Iar într-un episod deja plin de tensiuni familiale, firul lui Beryl aduce un alt tip de frică, frica pentru siguranța cuiva. În același timp, Mustafa este externat din spital și revine acasă. Și după episodul 97, acest detaliu nu poate fi tratat ca o simplă veste bună. Da, Mustafa se întoarce. Dar întoarcerea acasă nu înseamnă automat vindecare. Nu înseamnă că durerea lui a dispărut, că furia s-a stins, că totul se poate relua normal. Uneori externarea înseamnă doar că omul poate părăsi spitalul, nu că familia știe deja cum să trăiască lângă rana lui. Casa în care revine Mustafa nu este o casă liniștită. Este casa în care Abdullah s-a căsătorit cu Ishlă, în care Nursema vrea să rămână ca să lupte, în care memoria lui Pembe apasă, în care toți încearcă să-și impună propria versiune de dreptate. Pentru Mustafa, întoarcerea aceasta poate fi încă o probă. Cum se vindecă un om într-un loc care continuă să producă tensiune? Cum te liniștești într-o casă în care fiecare colț îți amintește de pierdere? Și poate că familia vrea să creadă că simplul fapt că Mustafa se întoarce acasă este un semn că etapa grea a trecut. Dar asta ar fi prea comod. Un om poate ieși din spital și totuși să fie încă fragil. Poate zâmzi într-o zi și să se prăbușească în alta. Poate părea prezent și totuși să fie blocat în durerea lui. De aceea prezența lui Mustafa în episodul 99 este ca o rană lăsată deschisă în fundal. Nu domină fiecare scenă, dar schimbă aerul casei. Toți știu că ceva în el trebuie protejat, dar nimeni nu știe dacă această casă mai știe să protejeze pe cineva. Și apoi vine încercarea lui Ishlă de a câștiga simpatia lui Nursema. La suprafață, ideea poate părea frumoasă, o nuntă surpriză pentru Nursema, un gest festiv, un semn că Ishlă vrea să intre în familie nu doar prin Abdullah, ci și printr-o apropiere de cei din jur. Dar în o dragoste, gesturile frumoase trebuie privite întotdeauna cu atenție. Pentru că uneori, cel mai periculos control vine ambalat ca generozitate. Ishlă îl convinge pe Firaz să organizeze această nuntă surpriză pentru Nursema. Ea se ocupă de toate pregătirile ceremoniei. Și aici apare întrebarea morală.
pentru cine este, de fapt, acest gest. Pentru Nursema. Pentru Firas. Pentru imaginea lui Ishlă. Pentru a demonstra că noua soție a lui Abdullah poate fi indispensabilă, elegantă, binevoitoare. Când cineva care nu este acceptat în familie încearcă să organizeze fericirea altcuiva, gestul poate deveni apăsător chiar înainte să fie dezvăluit. Firas intră într-o situație foarte delicată. Poate acceptă pentru că vede partea frumoasă a ideii. Poate crede că o surpriză o va bucura pe Nursema. Poate este convins de Ishlă că aceasta este o cale de împăcare. Dar aici se vede cât de ușor poate fi un om prins între intenție și efect. Firas poate să creadă că ajută. Nursema poate să simtă că a fost trădată. Și când într-o relație contează încrederea, faptul că un gest mare a fost orchestrat de persoana pe care ea o respinge poate transforma totul într-un afront. Când Nursema află cine a stat în spatele întregii inițiative, este profund dezamăgită. Și reacția ei are logică. Pentru ea, nunta surpriză nu mai este o surpriză, ci dovada că Ishlă încearcă să intre în viața ei prin ușa din spate. Nu o câștigă prin sinceritate, nu prin răbdare, nu prin respectarea distanței, ci printr-un gest spectaculos care o pune pe Nursema în situația de a părea nerecunoscătoare dacă îl respinge. Asta doare. Pentru că nu este doar despre ceremonie. Este despre controlul emoțional al unui moment intim. Conflictul dintre Nursema și Firas izbucnește puternic. Și aici, Firas trebuie să înțeleagă ceva. Uneori nu contează doar intenția ta, contează și cu cine te-ai aliat ca să faci gestul. Dacă Nursema simte că Ishlă a folosit nunta ca să-și cumpere locul în familie, atunci Firas devine, în ochii ei, omul care a permis asta. Nu e doar supărare. Este sentimentul că persoana apropiată ei nu a înțeles cât de adâncă este rana produsă de prezența lui Ishlă. În tot acest timp, Abdullah rămâne ferm în căsătoria lui. Și poate că pentru el fiecare reacție a familiei pare exagerată. Poate crede că timpul va rezolva totul. Dar timpul nu vindecă ceea ce oamenii continuă să apese. Iar aducerea lui Ishlă în casă, apoi încercările ei de a se face acceptată prin gesturi mari, nu reduc tensiunea. O măresc. Pentru că familia simte că nu îi se cere doar să accepte o femeie nouă. Îi se cere să accepte și felul în care trecutul este împins la margine. Să privim puțin mai atent la Ishlă. Ea nu este fragilă în episodul acesta. Nu intră tremurând. Nu se lasă intimidată. Are încredere. Dar încrederea ei vine cu o problemă. Poate să se transforme în orbire. Când crezi că ai câștigat locul, poți uita că ceilalți nu ți l-au oferit. Când crezi că un gest frumos va rezolva respingerea, poți uita că oamenii nu sunt obligați să se lase cuceriți prin surprize. Nursema nu are nevoie de o ceremonie planificată de Ishlă. Are nevoie să nu simtă că durerea ei este decor pentru imaginea altcuiva. În paralel, firul lui Fatih și Defne se apropie de un punct periculos. Fatih participă la petrecerea organizată de un prieten cunoscut la sala de sport. Și acolo o reîntâlnește pe Defne. Observați cum spațiul se schimbă. Nu mai este doar sala de sport, cu reguli, exerciții, întâlniri aparent întâmplătoare. Acum este o petrecere. Muzică, alcool, relaxare, atmosferă în care limitele pot deveni neclare. Iar Defne, după ce consumă alcool, încearcă să se apropie tot mai mult de Fatih. Acesta este un moment care trebuie povestit cu prudență. Nu spunem că Fatih a căzut. Nu spunem că a trădat. Nu spunem că s-a întâmplat mai mult decât știm. Dar spunem că situația este periculoasă. Pentru că Defne se apropie, iar apropierea lor nu vine din nimic. Ea are deja un început la sala de sport. Are deja un fir care se intensifică. Iar alcoolul adaugă exact acea ceață în care oamenii pot face gesturi pe care apoi încearcă să le explice. Și aici intră în joc responsabilitatea lui Fatih. Când o persoană care a băut se apropie de tine, nu este suficient să te întregi dacă te flatează. Trebuie să te întregi ce este corect. Trebuie să vezi dacă momentul este limpede sau dacă este împins de alcool, atmosferă și impuls. Adevărata maturitate nu se vede când tentația lipsește. Se vede când tentația stă în fața ta și tu alegi să nu transformi confuzia altcuiva în ocazie pentru tine. De aceea scena Fatih Defne poate deveni atât de importantă pentru următorul episod. Pentru că uneori publicul se concentrează doar pe întrebarea s-a întâmplat sau nu s-a întâmplat ceva, dar drama morală începe înainte de acel răspuns. Începe cu felul în care Fatih se uită la ea.
cu felul în care acceptă sau respinge apropierea, cu felul în care își amintește sau uită limitele pe care ar trebui să le aibă. O privire poate nu este vină, dar o privire hrănită prea mult poate deveni începutul unei vinovății. Pentru Fatih, momentul acesta este o probă. Nu doar o probă de dorință, ci o probă de caracter. Când cineva se apropie de tine într-o atmosferă vulnerabilă, tu decizi dacă hrănești ambiguitatea sau pui o limită. Și uneori adevărata trădare nu începe cu un sărut, ci cu faptul că îți place prea mult să fi dorit. În astfel de momente, omul nu cade pentru că nu știe ce face. Cade pentru că începe să negocieze cu propria conștiință. Defne, la rândul ei, nu trebuie transformată într-un monstru, dar nici într-o simplă victimă a alcoolului. Sursa spune că după ce consumă alcool, încearcă să se apropie tot mai mult de Fatih. Asta este tot ce știm. Dar emoțional, scena ridică o întrebare. Ce caută ea în această apropiere? Validare. Dorință. Putere. O ieșire din singurătate. Sau doar impulsul unei serii în care limitele se topesc prea repede. Rămâne de văzut. Dar tensiunea este acolo. Și aici episodul 99 pune în oglindă două tipuri de intruziune. Ishli intră în familia Unal ca soție, oficial, cu numele lui Abdullah lângă ea. Defne intră în spațiul lui Fatih prin apropiere, prin atracție, printr-o tensiune care crește. Beril intră în viața lui Sonmez prin pericol direct. 3 femei, 3 forme de intrare în viața altora, una prin căsătorie, una prin tentație, una prin amenințare. Și fiecare zguduie o altă parte a poveștii. Kaveh Ceme rămâne un punct de luciditate în acest episod. Ea nu se lasă prinsă doar în scandalul din familia Unal. Își folosește instinctul și verifică povestea lui Beril. Dar ironia amară este că tocmai când începe să vadă adevărul, pericolul se mută mai repede decât poate ea reacționa. Beril dispare, apoi Sonmez este răpită. Este acel tip de întârziere dureroasă. Adevărul apare, dar cu câteva minute prea târziu pentru a opri următoarea lovitură. Pentru Sonmez, episodul devine brusc foarte grav. Până atunci, multe conflicte par emoționale, familiale, morale. Dar răpirea aduce corpul în pericol. Nu mai este doar despre cine a mințit, cine a iubit, cine a trădat, cine a organizat o nuntă surpriză. Este despre siguranță. Iar când siguranța unei persoane este amenințată, toate jocurile de orgoliu par deodată mici. Beril arată că minciuna ei nu era doar o poveste nevinovată. Era începutul unei instabilități mai întunecate. Și totuși, episodul nu lasă niciun fir să respire complet. În timp ce Sonmez este în pericol, Fatih se află la petrecere cu Defne. În timp ce Kaveh Ceme descoperă adevărul despre Beril, Abdullah își impune noua căsătorie. În timp ce Nursema se pregătește să facă viața grea lui Ishl încearcă să o câștige printr-o ceremonie. Aceasta este forța episodului. Fiecare personaj crede că gestionează propria problemă, dar toate problemele încep să se împingă una pe alta. Și dacă ne uităm la Abdullah, vedem un bărbat care pare să spună: am ales-o pe Ishl și nu mă mai întorc. Dar ce nu înțelege el este că o familie nu funcționează ca o ușă pe care o închizi în spatele trecutului. Pembe, conflictele, copiii, resentimentele, toate vin în noua căsătorie cu el. Ishl nu se căsătorește doar cu Abdullah. Se căsătorește, simbolic, cu tot haosul pe care Abdullah nu l-a rezolvat. De aceea Nursema este atât de importantă în episod. Ea devine vocea refuzului. Poate nu cea mai matură voce, poate nu cea mai calmă, dar una foarte sinceră. Ea nu vrea să accepte repede, nu vrea să zâmbească, nu vrea să joace rolul copilului împăcat. Rămâne acolo, în casă, ca să-i arate lui Ishl că intrarea oficială nu înseamnă acceptare reală. Și chiar dacă metoda ei poate deveni toxică, emoția din spate este clară. Se simte trădată de tatăl ei. Nunta surpriză devine astfel un simbol perfect al episodului. Pe din afară, este un gest de sărbătoare. Pe dinăuntru, este o bombă emoțională. Ishl crede că poate construi o punte. Nursema vede o manipulare. Firaz ajunge prins între ele. Și publicul rămâne cu întrebarea: poate un gest frumos să fie greșit dacă vine dintr-un loc calculat? Eu cred că da. Pentru că un gest nu se măsoară doar prin lumânări, flori sau surpriză. Se măsoară prin respectul față de omul căruia este destinat. În aceeași logică, petrecerea lui Fatih nu este doar o petrecere. Este un test. Defne nu apare într-un vid.
Apare într-un spațiu unde Fatih este deja expus la tentație. Și dacă episodul se numește, în rezumat, Fatih și Daphne față în față, atunci acest față în față nu este doar fizic. Este moral. Fatih este față în față cu o posibilitate. Daphne este față în față cu propria dorință. Iar noi suntem față în față cu întrebarea: cât de departe poate merge o apropiere înainte să devină trădare? Mustafa, întors acasă, stă undeva în fundalul acestor tensiuni ca o rană care încă nu s-a închis. Poate familia vrea să creadă că revenirea lui este un pas spre normalitate. Dar normalitatea nu se întoarce doar pentru că cineva trece pragul casei. Mai ales într-o casă în care tatăl s-a recăsătorit cu Ishlă, Nursema pregătește o rezistență zilnică, iar vechile dureri încă nu au primit nume. Mustafa poate fi acasă, dar întrebarea rămâne: este casa pregătită pentru el? Și poate că aceasta este drama mai mare a episodului 99. Nimeni nu are spațiu să se vindece, pentru că fiecare zi aduce o nouă explozie. Abdullah aduce căsătoria. Ishlă aduce provocarea prezenței ei. Nursema aduce opoziția. Kavele Ceme descoperă minciuna. Beril răpește. Daphne se apropie. Fatih este testat. Mustafa revine într-un loc instabil. Fiecare fir pare separat, dar toate vorbesc despre același lucru. Când adevărurile sunt amânate, ele nu dispar. Se întorc mai multe deodată. Și aici este frumusețea amară a acestui episod. Niciun conflict nu stă singur. Căsătoria lui Abdullah cu Ishlă nu o rănește doar pe Nursema, ci schimbă temperatura întregii case. Decizia Nursemei de a rămâne nu o lovește doar pe Ishlă, ci îl pune și pe Firaz într-o presiune nouă. Minciuna lui Beril nu o privește doar pe Kavele Ceme, ci ajunge să amenințe direct viața lui Sonmez. Apropierea lui Daphne de Fatih nu este doar o scenă de petrecere, ci o întrebare despre limite, dorință și responsabilitate. Toate aceste fire arată o familie și un cerc de oameni care nu mai pot separa viața privată de consecințele publice ale alegerilor lor. De aceea episodul 99 se simte ca o cameră în care toate ușile se deschid în același timp. De după ușă intră Ishlă, cu statutul de soție. De după alta intră Nursema, cu hotărârea de a rezista. De după alta intră Beril, cu minciună care deja s-a transformat în pericol. De după alta intră Daphne, cu o apropiere care poate testa caracterul lui Fatih. Iar în mijloc, spectatorul nu mai întreabă doar ce se va întâmpla, ci cine va reuși să rămână moral întreg până la final. Finalul episodului lasă în aer mai multe întrebări grele. Ce se va întâmpla cu Sonmez după răpirea făcută de Beril? Cum va reacționa Kavele Ceme când va înțelege cât de departe a mers femeia pe care deja o descoperise mincinoasă? Va reuși Fatih să pună o limită în fața lui Daphne sau apropierea lor va deveni o rană nouă? Va înțelege Firaz de ce Nursema se simte trădată? Și poate cea mai mare întrebare: poate Ishlă să fie cu adevărat soția lui Abdullah într-o casă care o respinge din toate direcțiile? Pentru mine, episodul 99 este despre intrări forțate. Ishlă intră forțat în familia Unal prin decizia lui Abdullah. Daphne intră tot mai mult în zona periculoasă a lui Fatih. Beril intră violent în siguranța lui Sonmez. Și fiecare intrare lasă în urmă o întrebare despre limită. Cine are dreptul să intre în viața ta? Cine are dreptul să-ți organizeze fericirea? Cine are dreptul să-ți ceară acceptarea? Și cine trebuie oprit înainte să transforme minciuna în dezastru? Spuneți-mi în comentarii, de la 0 la 10, cât de greșit vi se pare Abdullah că s-a căsătorit cu Ishlă atât de hotărât, în ciuda reacției familiei? Nursema face bine că rămâne în casă ca să-i facă viața grea lui Ishlă sau își distruge singură liniștea? Și despre Fatih, întrebarea cea mai incomodă: dacă Daphne se apropie de el după alcool, responsabilitatea lui unde începe? Scrieți-mi și ce credeți despre Beril. Este ea cel mai periculos personaj al episodului, tocmai pentru că a trecut de la minciună la răpirea lui Sonmez? Iar dacă ați fi în locul lui Kavele Ceme, ce ați face prima dată după ce ați descoperi că Beril a inventat totul și apoi a dispărut? Dacă episodul acesta v-a prins și vreți să continuăm împreună fiecare detaliu din o dragoste, dați un like, abonați-vă la canal și activați clopoțelul. Pentru că după episodul 99, familia Unal nu mai are de înfruntat doar o căsătorie controversată. Are de înfruntat o casă plină de resentimente, o femeie mincinoasă care devine periculoasă, o tentație care se apropie de Fatih și o întrebare care apasă peste toți: cât timp mai poate o familie să numească haosul viață normală?